Cele mele sunt ori bagajul ăsta la. Am unul mai mare, așa, bușos. Nu mi-am jucat până acum. Eu am o... Ia ascundeți-vă, voi și eu pui mâna, da, puneți. Nu merge la gât, băi, tine. Mai să o leagă. Acum ești frumoasă cu pălărie. Băi, să nu mai pui dracului pe internet, că... Gata. Păi, 1, 2, 3. Zici că ești doamna Mamboi. Băi, să fiu în locul ăla și avea bani de la... Bunicul caută fetele. Ce frumos. Nu adevărat că Sipa este un copilaj. Scuipă, scuipă! Înapoi. Păi așa mi-a zis și Cătă. Uite, vine un cățel. Este un băiat de la film. Băi, vine un cățel. Vine un cățel. Nu, Alexia, nu e afectat, Alexia. 74 la Nokia. Măi, arată-le cățelul ăla. Da, ale Cățel. S-a ascuns. Ele au display-ul foarte mare și consumă foarte multă baterie. Așa? Da, dar... Bunica, am pus pupupu, acum mai trebuie să mai... Stai, mama! Mai era un băiat la muncă care avea tot la inginerul ăla. Și un inginer 74. Ceva să mă tot. Să mă duce. Să mă duce. De să nu faci pe tine. Dar unde să fac? Unde cu flacul? Ba acolo, De seama, două, secrete, multe. Lasă, lasă singură. Așa, îi țin de urât. Credeam că vă duceți să vă piciți. Dați o podă. Care trebuie să le-a băgat pentru Europa. Nu recunoștea cele decât ca oraș. Atât. Mă, care mi-ai s-a dus la Buzău? Și nu, calculatorul nu recunoștea Comunacul. S-a dus să ia bani de la AFIA. Nu, dar eu ți-am spus, depinde pe GPS ce ai băgat. Era trecut, acum A fost, până la urmă, a găsit-o. Dar nu știu în ce La mine la mașină. Cu coala A4, când îl văd pe Nică că în dreapta așa pe mine, mă, ce are? El cu deacul ăla pe internet acolo, de fapt deacul nu știu, el să uite. Față de YouTube. Și vede că Minu